Tare prieteni, azi nu știu cine vine din deal. Vine dracu! Azi o vom spiona pe sora noastră, adică sora mea. Și aici sunt cu Valentin, Laurențiu, Nikita, Sergiu și Victor, care fuge de deal. Și acum noi găsim un loc unde să ne ascundem. După ce am vine. Păi vine mașină să bag ceva. Ne ascundem. Ne ascundem. Uite-te copac, la copac, la copac. Oi! Ui, ui! Wow! Ah! La ora 6. Abia și ori vine. 6. Nu nivichea. E acolo. Unde să ne ascundem? Oh my god! Uite, Veri video. ia ca Nikita și cu Sergiu să ducă acasă. A rămas numai noi. Măi, vin mă din mașină. Să uite, a rămas pe mașină. Da, am văzut o mașină acolo. Vine Nu, dar tot uite, noi în canalul lui inducem. totuși ne ascundem. Tășeți! Lasă, iau la des, nu mi-e frig, mă. Nu? Bate-ți noroc. Vreau să te-am îmbrăcat frumos și călduros. Din vale se aude. Vine aftor. Nu cred. N-aș crede, dar... Vine așa, 40 vine. Dar unde ducem să ne ascundem? vine? Hai să ne ascundem acolo în canal. Da? Da, dă-i cu lumina și să fac. Mă, după copac, nu vine cu așa, Danu, nu vine cu așa. Mi-au dat pantaloni, căruci. Mi-au dat pantaloni. De la iarbă. Da, iarba e udă. Să veniți acolo la noi. Da, eu mă țin minte cum iarna așa de trecut. Da, nu chepa, să dăm și iarna. Acolo, prietenii noștri. Câte mașini trec. Noi ne speriem. Băi, o te scusai? Nu! Noi ne facem cum mergem. Băi, dacă Acasă. Băi, dar haidem în canaluri, unde se canalul! Dem! Ce stă? Da, dem unde? Haidem acolo, ia. Acolo, ia. Acolo e întuneric, întuneric. Adem în club. Ei? În club. Și tine. Mână. Unde? Ai văzut și eu tot am văzut. Gata, Nu vezi că bă, mai prost! Și s-o rupte. Pipie. S-a rupt geanta. Noi ne-am ascuns aici după
Un fel de construcție, o cheatră, ce e acesta? Un beci așa stricat. Короче, Dan, Ah. eu mă duc la să mă uit. Du-te, uite! Ia ca Valentin și de acolo și să uite dacă vine. Vine Nicoleta. Și... Poate așa se vede mai bine. Că acolo e el și se uită încolo, în vale încolo, dacă nu vine nimeni. Hai, vin încoa! Vin încoa! Băi, dacă vin din curul meu... Și faci ultimul, ridică mâna sus. Și faci, ridică. Crezi că el e Batman, e foarte bun. Acolo e Valentin. Să dă și partea cealaltă de drum. Și pălește pe băiet cu butelca în cap. Aici e întuneric și aici nu se vede chiar așa de... El nu te era aprins. Nu, dar în casă, mă. Se ridica un boschetar. Parcă vrea să intre în casă. Uite, în video ăsta mai mult ne râdem pe Valentin decât să spionăm pe sora mea. Și uite. Ca să înțelegi, s-au auzit la oameni. Unde? De unde? În divan. Și după și era acolo când au venit. Era un căi. Cine vine? Ia. Uite, tată, și uite, îi așteptăm să ducă până mai departe.
că îmi prins în vânt. Da, bun. Ce? Untul. Stai. Ia las. Șușugrie. Apa. Ia că am ajuns din urmă. Suntem aproape acasă. Și am ajuns să pornesc. Am ajuns din urmă. Ia. Suntem aproape acasă. S-a primit o spioană. Da, astăzi mă spionați? Da. Dar nu ne-ai văzut pe albumul. Da, unde eram? Zic, dar nu știu unde eram. Ei, te credem. Dar știu pe unde era. Vă auziți de acolo, de Valentin, Valiușu, nu știu. Și? Nu vă spuneți vouă șoca. S-a primit. Nu ne-ai văzut. Să pune că nu v-am văzut, dar nu. Era și Nikita și Serge, dar ei s-au dus acasă. Mă spionați? Păi și voi sunteți debili. Ce să fac eu? Afară nu este chiar foarte cald. Dar zi, ne-ai văzut? Nu, nu v-am văzut deloc. Numai v-am auzit. Cum fac băieți. Cum spau. Da. Valentin, Vichea. Dar eu am auzit. Da, ea serios o să uita. Gasparie. Mai știi și mi-am crezut că e. Cine? Al de Andreea. Al de Andreea și ăștia al copilului. Și așa aici voi încheia eu videoclipul. Așa am Și ne vedem cu închei. următorul videoclip. Arată-mă pe mine, bă.